Această emisiune este un pamflet și trebuie tratată ca atare. It's a better place for you and for me. Cucu. Este ora 7:61. Bună dimineața. Azi desfințăm marți 13. Zi cu ghinion, 3 ceasuri rele, etc. stereotipii nu ne interesează. Azi, 13 noiembrie, este ziua mondială a bunătății. Repetați după mine. Bunătății. E pe bune ziua asta, a fost înființată în 1998 de o organizație denumită World Kindness Movement. Oh, dear! Ce trebuie să faceți astăzi, da? Să faceți cafeluța, serviți iubitei micul dejun la pat, duceți copilul la școală. Hai mă, mai las-o, mă! Staci, cucu, schimbați sacul la coșul de gunoi, spălați iarăși vasele, pe seară pregătiți cina, din nou spălați vasele și înainte de culcare faceți un masaj iubitei. S-a înțeles? Da, de capul meu s-a înțeles de numai. Tot astăzi, 13 noiembrie, trebuie să fim mai buni cu vecinii. Chiar dacă își pun căruciorul copilului la tine în ușă și nu ai loc să intri la tine în casă, nu e nicio problemă. Azi e ok. Trebuie să ne ajutăm prietenii, adică să dăm bani împrumut și să nu-i mai vedem niciodată înapoi. Știți foarte bine povestea. Azi trebuie să dăm mai mulți bani la cerșetori, da? Mult mai mult ca de obicei și tot așa. Azi, dragii mei colegi, mă gândesc serios, foarte, foarte serios, să las primul bacșiș din viața mea. Nu, poate vine sfârșitul lumii. Nu se poate. Nu există. Dumnezeule mare, o fi din cauza că n-ai dormit noaptea asta deloc? Da. Am vrut să te întreb, când ai avut timp să-ți faci textul? Bănuiesc că la noapte. Capul meu de blond, da. Astăzi e ziua bunătății. Orice-i rog pe colegii mei, Stănică, Cucu și restul face, care vor veni cu titlul onorific de sclavi în emisiunea asta, sclavii mei, trebuie să faceți. Pentru că e ziua bunătății, trebuie să fim buni, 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 sau în cazul fetelor, bune, bune, rău. Bune, bune, deci nu mai aveți voie să fiți urțele, trebuie să fiți bune. Cucu, până una alta mă gândeam să faci două ture cu mine în spătic. În spătic? Hai, mă, de ce să nu-mi accentuez hernia de disc? Haide. Jos. De jos? Da. Cum, patru labe? Da.
Ha, la dracu. Haide, haide să te ducă tata. Unde te duce? Unde vrei? În... Har, har. Nu. Nu prea intră în viteză. Nu intră în viteză, așa. Da, uite, mie până să-mi cere am pregătit eu niște poze cu, pentru că ziua bunătății, cu bunătăți. Puteți să dați regia, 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 dați regia poze? Uite, bunătăți 1, bunătăți 2. Uoi, tati. Bunătăți 3 și am și bunătăți bunăciuni, uite. Unde? Unde? Alea. Uoi. Ce zi frumoasă. O zi cu bunătăți, sigur că da. Tu ce vrei să-ți fac, stănică? Ceai. Trebuie să-ți fac un ceai. Uite, pe pauză, de ce ceai vrei? Că de mentă. De mentă, uite. Cucu, ce vrei să-ți fac? Eu aș vrea, pentru prima dată în viața mea, să... De ce-ți tremură ochișorii? Nu știi despre ce-i vorba. Am să-ți spun pe parcursul emisiunii, e surpriză. Ce face colega noastră ucenică? Ultima săptămână pe care o avem aici la... Bună dimineața! Profităm de ea, zic, bună dimineața, Alexandra! Dimineața! Să trăiți, să trăiți! Cum ești astăzi? Ești bine? Deocamdată, da, având în vedere că e 13. Ce e astăzi? Cine știe? Ziua bunătății, dar tu ești în ton, Alexandra, că tu ești bună! Da! Zi la Stănică și la Cucu, cum știi tu să fii bună? Ha? Așa? Așa e, așa sunt eu bună. Are ursuleț. Hai cu toți acasă să fim buni ca ucenica. Ce? Șoricel ursuleț. Da. Stănică, mă gândesc încă ce vreau să mai faci. Desigur, sunt multe lucruri, dar nu e așa. Cele două ore în care voi veți fi sclavii mei, abia au început. Da, ziua bunătății astăzi, să nu uitați, vă așteptăm și pe pagina noastră de Facebook, facebook.com/răsăriți de pe fix, să ne spuneți când ați făcut ultima dată o faptă bună. Da, pentru... bună, bună, nu prostii. Pentru că eu chiar nu mi-amintesc. Știm, știm. Tu ești din bancul ăla, ai trecut baba trecerea de pieton deși nu vroia. E de astea, din ciclu botezan. Dar tu ce ai făcut, cucule? Eu? Da, tu. Am fost la coafor ieri. Am fost bună. Bun. Uite, ia uite, ia uite. Am fost bun și am intrat pentru 2 ore jumătate în pielea fetelor. Ești așa, da. Frumoasă. Ta-ta, frumoasă, frumoasă când înveți. Vezi? Am stat, m-a pișcat. Deci am văzut să văd cum e, ca să nu mai ziceți: a, păi nu știi cum e să te doară capul, să te piște pielea, să te tot colorezi, să te tot faci, să te dai bani. Uite, am făcut asta. Ce drăguț! Stănică, tu ai făcut vreodată în viața ta de tâlhar? Fapte bune? Am făcut, dar tot mă gândeam ce am făcut ieri bun. Am fost la meci și n-am înjurat. Nu! Nu se poate. Și ce Dumnezeu strigai? Dumbrava minunată! A fost o strigare ieri: cine ține cu Rapid să rămână invalid. Nici pe aia n-a strigat-o. Vai, ce bună e asta! Păi nici pe aia n-a strigat-o. Bine, aia era comică, într-un fel. Era, era. Da, dar n-am strigat din alea ce se strigă când degajează portarul și din alea. Dar nu simpatici ăștia din galerie cu propoziții așa subtile. Ba da, ba da, ba da. Dar uite, ieri, nu știu, n-am fost în starea. Mi-am amintit și eu că am făcut un lucru bun, pentru că azi e 13. Ieri în fața blocului stătea un domn. Stăteau, că avem ușă, din asta trebuie să bași cod, știi, ca să intri. Și l-ai împins în șanț. Am râs. Nu, n-am râs. Nu, azi ești bună. Deci fii atent. Eu zic o chestie și tu râzi ca și când e cea mai tare glumă din lume. Deci fii atent. Ai trecut pe lângă omul ăla și l-ai împins în șanț. Da. Așa. Nu, râzi tare. Dar nu poți să râd la comandă. Nu. Oricum lumea are impresia că-s plătită să râd. Nu, așa sunt eu. E plătită, dar nu destul. Hai. Încă o dată, vreau ha-ha-ha din plin și din diafragmă. De, uite, am să-ți arăt cum. Hai, încă o dată, ai trecut pe lângă domn și l-ai împins în șanț. Da, exact. Absolut groaznic. Și era domnul ăsta acolo în fața ușii.
Și mă aștepta să-i deschid ușa și suna asta, îi dea lumea codul și eu nu mai am deschis ușa. Și bineînțeles că l-am umflat râsul că era deschisă și era aștepta să îi răspundă cineva. Deci fac și eu lucruri bune. Sunt convinsă că mai ales astăzi, 13 noiembrie, o să facem doar lucruri bune și o să uităm de ziua asta de marți, care oricum ne-am cam săturat de ea. Bun, dragii noștri, cine vine astăzi pe la noi? Vine Andrada Veclănit. Bună, Cucu! Veclenit, da, da. Maria Nuga. Maria Nuga, vine cu filme, Maria Nuga. Cum să nu? Trebuie să avem filme. Știi chestiile alea la care tu nu te duci? Poate! O să râzi toată emisiunea. La orice zic eu, o să râzi. Dar nu asta înseamnă bunătate. Ba, cum să nu? Dar ce înseamnă asta? Ce înseamnă asta? Înseamnă că eu râd la bancurile tale proaste. Nu, nu înseamnă asta. Nu ești destul de bună. Cine mai vine? Cine Geta mai vine? Ungureanu, Diana Cârlig, Vasile Lucuță, ne cântă, da. Lume Andra, bună! Nu Andra Pop, Alexandra Băieș. Lume bună astăzi de 13 noiembrie și pentru că e ziua asta frumoasă o să facem o revista presei cu bunătate, dragii mei. Așadar, revista presei. Bine v-ați obișnuit, începem cu Transilvania Reporter de azi. Nici o poză, nici cu tine, nici cu Stănică. Sunt 3 lei. Dar cum așa? Nu, nu, astăzi pur și simplu nu sunt poze faine. Ziua cu bunătate. A, da. Astăzi. Am uitat că trebuie să fiu bună. Am uitat, pentru că e pe contra-amploa. În limbaj de specialitate înseamnă împotriva ceea ce ești. Astăzi este cea mai drăguță poză în Transilvania Reporter, cu 3 lei jor drăguți. Uite, și cu noi care suntem așa drăguți și simpatici, sigur că da. Și mai am vești din astea bune, tot în Transilvania Reporter, știri cu bunătate, tot trebuie să-mi zic chestia asta, ca nu cumva să uit. O prăjitură de 1221 de metri intră în cartea recordurilor. Ce drăguț! Dar nu e asta visul tău? Bă, dar n-am dorit eu chestia asta de mică? Mă, dar cum nu? Și tot pe ultima pagină, zooterapie, nu zoofilie, Cucu, dintre toate animalele domestice care fac bine sănătății psihice, cel mai bun este Cucu. Oh, nu! Câinele! Cucu este terapeutic, o să vă zic după aia o știre. Minuni. Da, și am gătat cu Transilvania Reporter de astăzi. Dar să știți că dacă mai vreți articole foarte frumoase, găsiți astăzi la chioșcuri, bine? Un leu. Ce, numai că nu i-o trimis acasă pe toți. Știți, eu de fapt nu vă suport pe niciunul. Mergeți și luați-vă ziarele singuri. Trecem la revista Click, unde ce frumos, în prima pagină, pentru că astăzi este o zi bună, șoc în lumea fotbalului românesc, 40 de ani de pușcărie. Asta vreau să zic și eu, spiritul bunătății, dar lasă că trec la alta. Nu, nu, las că o zici tu, eu nu m-am pomenit-o, că mie mi-ajunge doar că am zis că ei cu meme, pușcărie. Cu borcică, după cu toți ăștia. Dacă toți suntem într-o zi în care trebuie să fim buni cu toții, de ce să nu fim buni și să ne despărțim? Nu noi, ci alții. Uite, de exemplu, încă un cuplu de poveste din al program de televiziune. După 6 ani, Anda Adam și Victor Slav au anunțat sec. Cum au anunțat sec? Ne despărțim. Deci cum e? Mă duc la Anda Adam și îi zic sec că ne despărțim. Ne despărțim. Săracii s-au despărțit. Mai avem pe Vânturi și Moga, ruptură după 4 ani de relație. Ăștia au dat-o demisec. Ăștia demisec, ăștia sec. Demisec, da. 7 ani sec. Și acum vine Rozeu. Ia zi. Dacă tot am avut sec și demisec. Cosoi și Smiley, după 5 ani de zile. Smiley. Ăstea demidulce. I-a prins nu știu ce cameră de luat vederi, că pe ăștia îi prinde că-s cunoscuți. I-a prins pe stradă că s-au îmbrățișat și i-au spus, nu, suntem numai amici. Nu e frumos? Ma, da. Ce frumos e. E așa frumos să rămâi prieten cu foștii care te-au terorizat, desigur, și ți-au mâncat an bun din viață, dar așa e normal să fim prieteni cu toții. Corect.
fata de la pagina 3, frumoasă ca de obicei, ca nimeni alta. Prințesică? Prințesică. E mult mai frumoasă decât Ghionoaia. Să vă luați ziarul să vedeți. Nu am să spun nimic de ea pentru că mă enervează în ziua asta bună. Visează să joace în filme și e fascinată de eleganța unor actori precum Matt Damon, Vin Diesel sau Adrian Cucu. Oh. Ce drăguț din partea ei, numai de aia am pomenit-o. Mai departe mai avem o știre, cum arată creierul unui îndrăgostit. Oh. Vă spun eu, varză! Ce drăguț! Terci! Ți-a dat aici amigdala, cortexul demitemporal, lobul frontal, da, și creștetul. Nu vă spun ce înseamnă toate astea pentru că știți, nu e așa? Da, sigur că știți. Dar fii atent ce interesant e. Devenim dependenți de persoana iubită pentru că avem nevoie de dopamină. Da. Nu după mine, dopamină. Și pentru că multe femei sunt nebune. Poate că de aia... În cantități din ce în ce mai mari și ne ciondănim cu iubitul pentru a crește inclusiv adrenalina și serotonina din creier. Din cauza acestui amestec hormonal, suntem teleghidați și nu avem controlul propriilor acțiuni. Sigur. Deci toate se leagă. Și că ne certăm, și că ne urâm, și că ne iubim în relație, toate se leagă și au un scop. Da. Și anume, să ne omorâm la sfârșit. Tot ce trebuie să facem e să existăm prin persoana iubită. Și dacă ea nu suflă, să nu suflăm nici noi. Și zâmbetul persoanei iubite să povace în inima noastră explozie de bucurie. Știi cum e botezant? Că mi-a venit o vorbă. Vorba cuiva: ce bine că toate lucrurile au trecut în viața asta pe lângă mine. Har Domnului că altfel treceau prin mine. Nu e frumos? Mai avem o singură știre atât de bună de nu mai pot. Pepe a rămas fără permis auto. Și ascultați ce spune această vedetă universal valabil. Ci că l-a prins într-un sătuc cu 104 km la oră. Săracu. Așa, el, pentru că e micuț. Îi place viteza. E micuț, fuge repede. Tuc, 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 ca o furnicuță. Îi place viteza, am mers eu odată cu el până la care și tot zicea, dă-i în, dar nu pot să zic, dă-i în gușă, dă-i mai tare, știi? Ai zice, fost tu blană. Cu Pepe? Da. Și e zice, ceva ce a trebuit să mult. Știm despre tine? Nu am fost cu el în felul ăla la care te gândești tu. Viața ne-a dus în aceeași. Așa, conjunctura. Eu conduceam, da. Dar fii atent ce zice băiatul, pentru că aici m-a spart pe mine. Mi se pare trasă de păr. Mi-au recunoscut mașina și au stat la pândă. Ai, mă, undeva în Buzău, știi, polițiștii. Bă, vine Pepe, stai, uite-l. Tara! Polițiștii cu bunătate au stat la pândă. Cu bunătate, da. Mai fac o poză și niște vânători. Au vrut autograf. Atât că peste autograf scria 5 milioane amendă. Și nu mi-o faceți, domn Pepe, și pe aia cu numai iubirea, vă rog frumos. Vă dau un solă, un la. Nu faceți și pe aia cu numai iubirea. Așa, pe bon, știi? Țineți că și știe să țină ritmul. Pe bon. El că se pricepe cu muzica. El e, e la care cântă. Nu, că știe. L-ați văzut în videoclipuri, numai în ploaie, numai cu părul ud. Numai așa. E foarte frumos. Suferință. Și mie îmi place mult, e talentat. Foarte talentat. Dragoș, te rog. Da, în spiritul bunătății, al sărbătorii bunătății, cum se cheamă, Ziua Mondială a Bunătății, nu? Da. Uite că judecătorii au fost buni și și-au făcut treaba. Dosarul transferurilor, decizii dure. E vorba de niște oameni care au luat niște ani de pușcărie, bine, până la recurs. Anișori de pușcărie, anișori. Până la recurs. Probabil că la recurs vor fi achitați, dar până una alta ne rămâne bucuria asta că... Că măcar au probleme. Treaba. Haideți să vă zic așa, cam câți ani au luat fiecare. Câți anișori? Giovanni Becali, 8 anișori cu executare. Victor Becali și Cristi Borcea, zis Borcică, 7 ani cu executare. George Copos, 5 ani cu executare. Mihai Stoica, 4 ani cu executare. Jean Pădureanu, 3 ani cu suspendare. Gica Popescu, 3 ani cu suspendare. Și Gigi Nețoiu, 3 ani cu suspendare. Suspendărică. Na, decizii de genul ăsta păreau incredibile acum câțiva ani. Hai să fim serioși. Oamenii ăștia păreau absolut de neatins. Dar uite că se mai atinge așa un pic, ca în filmul Filantropica. Ne-am atins un pic. Da, da, dar cum de arătați așa rău? Păi după aia ne-am încins. Sigur. O să mergem la ei cu zacuscă.
cu portocale date pe dedesubt de grad. Și chifteluțe. Haideți să vă mai arăt una din Basc. O fetiță din Liban produce prin plâns 7 pietre prețioase. Foai de mine. Vă arăt și videoclipul și după aia vă dați cu părerea. Ești nu nebun. Pot să-i rostesc numele pentru că na, e ziua bunătății și n-ar fi bine să încurc limba și după aia să nu mai pot presta. Ideea este că au uimit medicii la doar 12 ani, lacrimile ei se transformă în pietre prețioase. Hai mă, lasă-mă mă. Ca de altfel, ca toate lacrimile. Asta e o minune. E vorba de cristale ascuțite. Acest lucru se întâmplă din 96, spun autorii articolului, cred că este vorba despre 2006, de fapt, pentru că are 12 ani, n-avea cum să îi se întâmple pe chestia asta, poate, stadiu de ovul. Se poate, poate în 96 era întâi statuie, no. După care s-a transformat în om și ies pietricele acum din fosta statuie. Nu, dar din viața anterioară. Nu, că nu e așa de fapt, toate lacrimile fetelor sunt pietre prețioase. Oare mai e mult până la publicitate? Că nu mai suport să fiu așa bun. Da, se zvonește că... Se zvonește că o figură albă i-a apărut în vis, iar de atunci, când plânge, ies cristale și sunt foarte ascuțite. Medicii nu-și pot da seama de unde vine chestia asta. Haideți să vă arăt videoclipul, 52 de secunde. Da, Dragoșe, dar plânge direct cristale sau după ce iese lacrima se cristalizează? Se cristalizează. Aha, instant cum ar veni. Ia. Asta e Cristi Gog, măi. Hai, când vine să plâng. Deci medicii n-au găsit nicio explicație, dar un din ăsta, un magician zice că poate fi un truc bine făcut. Nu explică magicianul cum, da. Și s-au dus cu cristalele la verificat în Arabia Saudită. Și au zis ăia, domne, sunt cristale autentice. Și a zis, domne, care lipsă de calciu. Stănică, așa cum buzele tale sunt două petale, petale. Așa. Așa? Așa, lacrimile fetiței sunt petale. Tchaikovsky. Buzele tale, două petale, când le sărumă tot peste picioare. Mai da. Cam asta e. Hai să nu mai lungim, că e o știre cu care chiar merită să încheiem revista presă. Sau mai ai tu ceva? Da, mai am din Libertatea de azi, Rihanna, o știți pe Rihanna? Da, eu să n-am dat bacul cu ea. Are piesa asta, Diamonds, apropo de cristalele fetei alea ciudate, rău, așa? Rihanna a mers un pic bețivită la o emisiune. Ai, ce-mi place, asta îmi place la ea. Cântăreața pare că a dat în patima alcoolului. De ce? S-a lăsat de droguri, oare? O fi asta. Rihanna a fost desemnată recent cea mai populară persoană de pe Facebook. Asta după Barack Obama, știți că în momentul în care a scris încă 4 ani, cel puțin pe Twitter, a ajuns mai cunoscut decât Justin Bieber. Du-te, nu da. Așa, bla, bla, bla. Așa, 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 atât. Așa, așa, frumoasă așa. Artist a mărturisit la un moment dat că e prea beată să răspundă la întrebări grele. Vai, dar ea e o beție de artist. Cucule, tu ești actor. Da, da. Ai simțit beția de artist? O nu? Simt și eu după două zile. Că e un miracol, am transpir din astea sticle. Vai, nu se poate. Doamne Dumnezeule. Deci, mă, tu poate faci, mă, stănică, tu poate faci și ouă de aur. Ia lasă-te acolo jos și fă vreo două. Nu se poate, stănică. Nu faci și mie un milion împrumut până la salar? Nu, dar îți fac trei camere din garsonieră prin hipnoză, dacă vrei. Mersi. Ești așa de bun cu cucu cu mine, nu? Da. Ia și tu. Plânge și tu boteza. Mai zic cu Rihanna că poate se întâmplă ceva. Atât. A fost beată și mi-am amintit că a fost și la noi în emisiune un tip drogat. Atât. După știrea asta, pot ovula perle. Ăla, dracu, deja e prea mult. Eu zic să trecem peste asta. Du-te la bar și mai bea ceva. Și tot pe ultima pagină din Libertatea, uite cum arată sora lui George Clooney. Da, bine că v-a zis botezan că e sora, că altfel credeați că e ori bona, ori bunica. Este casnică și duce o viață modestă.
Păi dacă are un frate bogat, ce să mă, dacă ești casnic, cam ce în viață poți să duci? Decât modestă, nu? Da, vrei să spun vreo 150 de prietene care nu fac nimic și au bani? Da, da, alea sunt căsătorite cu oameni bogați. Nu se pune, nu se pune. De ce nu se pune? Nu se pune, să fii singură. Tu crezi că eu nu pot să-mi găsesc un om bogat? Nu poți. Nu poți, nu poți, botezan. Nu poți, nu poți, nu poți. Nu poți, nimeni nu rezistă lângă tine fără să-și taie venele după o săptămână. Deci nu poți. Și din sângele de la vene să curgă perle pe care botezan își face mărgele. Acestea fiind spuse, dragi noștri, luăm o scurtă pauză de publicitate cu bunătate. Lasă-mă, tăi.